avem două solicitări. Una este din partea școlii gimnaziale Iustin Bârbu. Dăm citire la toată? Da, trebuie. Da, haideți să dăm citire. Fiind prezent, vă înaintăm propunerea unității noastre de învățământ pentru bugetul complementar al anului 2020, precum și referatul de necesitate pentru fundamentarea proiectului de buget, cu convingerea că unitățile de învățământ din Comuna Poiana Teiului sunt prioritate pentru comunitatea locală. Doamna profesor Deleanu Mariana. Raport de necesitate pentru fundamentarea proiectului de buget finanțare complementară, conform articolului 105 din legea 1/2011, subsemnată Deleanu Mariana, directorul al școlii gimnaziale Iustin Bârbu, Poiana Teiului, fiind prezentat vă înaintez propunerea unității noastre de învățământ pentru bugetul anului 2020 la finanțarea complementară, conform articolului 105, legea numărul 1/2011. A. Investiții, reparații, capitale, consolidări, 395.000 lei. Punctul A. Deci, punctul 1. Izolație termică, școală gimnazială Petru Bodă, 150.000 de lei. Această unitate școlară necesită izolație termică, polistiren și tencuială decorativă și refacerea temeliei, fiind și ea o în stare de degradare. Nici la această unitate nu este izolație termică și nu a fost făcute reparații la fațadă de mult timp. 2. Izolație termică, școala gimnazială Iustin Bârbu, Poiana Teiului, 150.000 de lei. La corpul A al unității școlare este necesară efectuarea izolației termice și reparații la fațadă, deoarece nu este izolat și în anotimpul rece se formează igrasie în sălile de clasă, afectând sănătatea copilor care învață în aceste spații. De asemenea, temelia este în stare avansată de degradare, desprinzându-se bucăți din ea și favorizând infiltrarea apei. Scările de la intrarea în școală, corp A, intrare principală, trebuie reparate, fiind și ele într-o stare avansată de degradare ca și temelia. Corpul B necesită reparații la exterior, existând izolație termică din anul 2006, dar care trebuie înlocuită pe peretele din spatele școlii, unde elevii au desprins și găurit porțiuni din polistiren. Sufitul corpului B trebuie înlocuit pe mici porțiuni, iar temelia trebuie consolidată. 3. Amenajarea curții, aleii, spații de recreere și joacă și locuri de joacă, 50.000 de lei. Curțile unităților noastre de învățământ sunt complet neamenajate, neexistând alei, bănci, spații de joacă. În anotimpurile ploioase și reci se formează noroi și ghețuși, accesul elevilor fiind îngreunat. Este absolut necesară amenajarea unor alei, amplasarea unor spații delimitate cu favele, dar și montarea unor bănci și al unor ansambluri de joacă pentru timpul liber. 4. Dotare cu mobilier școlar, 45.000 lei. Întrucât ultimele investiții în mobilier școlar au fost în anul 2006, în ultimii ani l-am recondiționat în măsura posibilității, este nevoie să achiziționăm mobilier individual nou. Propun ca aceasta să fie făcut eșalonat. În acest an solicitând mobilier pentru 100 de elevi, costurile pentru un set scaun plus bancă fiind de circa 450 de lei. Capitolul B. Cheltuieli pentru evaluarea periodică națională a elevilor, 3.000 lei. Sunt incluse la acest punct cheltuielile cu pregătirea sălilor pentru examenele naționale și desfășurarea lor, camerele web, rânditoare, cartușe, tonere, papeterie, etc. Capitolul C. Cheltuieli cu bursele elevilor. Conform ordinului 5576/2011, bursele propuse de unitățile școlare sunt: 1. Burse sociale pentru elevi, orfani și copii, 17 elevi. 2. Burse sociale pentru elevi al căror venit net lunar pe membru de familie nu este mai mare de 50% din salariul minim net pe economie, 90 de elevi. 3. Burse de merit pentru medie, 10, 57 de elevi, 12 elevi gimnaziu, 45 elevi din învățământul primar. Cuantumul unei burse se va stabili prin hotărârea Consiliului Local, conform articolului 4 din ordinul 5576/2011. Capitolul D. Cheltuieli pentru transportul elevilor. La acest capitol nu putem prevedea sumă, deoarece această activitate este efectuată de către ordonatorul principal de credite.
pentru anul 2020. Rugăm ca în proiectul de buget al ordonatorului principal de credite să se propună o sumă mai mare pentru transportul elevilor, deoarece vor interveni modificări în numărul curselor ce vor trebui efectuate începând cu septembrie 2020, conform planului de școlarizare ce va fi realizat în anul școlar viitor și al traseelor necesare. Capitolul E. Cheltuieli pentru naveta cadrelor didactice, 19.000 lei. Cadre didactice navetiste în anul școlar 2019-2020 au fost 13 persoane. Același număr de profesori care vor solicita decontarea navetelor va fi și în anul 2020-2021. Capitolul F. Cheltuieli cu examinare medicală obligatorie periodică a personalului, 2500 lei. Personalul unităților școlare este testat anual. Examinare medicală obligatorie periodică conform HG numărul 1169/2011 pentru modificarea și completarea HG numărul 355/2007, respectiv prevederile legii educației naționale numărul 1/2011 privind supravegherea sănătății lucrătorilor din învățământ. Astfel, unitățile de învățământ trebuie să încheie contracte de servicii de specialitate pentru medicina muncii în vederea testării periodice anuale a angajaților din fiecare unitate de învățământ. Sumele pe acest capitol, conform legislației, ar trebui să fie din finanțarea complementară. Capitolul G. Cheltuieli pentru concursuri școlare și activități educative extrașcolare organizate în cadrul sistemului de învățământ, 5.000 lei. Cheltuielile vor acoperi materiale pentru organizarea și desfășurarea unor concursuri și a unor activități extrașcolare, precum și oferirea de diplome. Capitolul H. Cheltuieli pentru asigurarea securității și sănătății în muncă pentru personalul angajat, profesoral și elev, 3.000 lei. Aspectele care privesc secțiunea și securitatea și sănătatea salariatelor sunt reglementate de legea numărul 53/2003, codul muncii, republicată legea numărul 319/2006, legea securității și sănătății în muncă, modificările și completările ulterioare care se prezentate mai sus, vă rugăm să hotărâți și să despuneți director profesor Deleanu Mariana. Și mai avem o solicitare. Asociația Clubului Sportiv Basetai Piatra Neamț urmează să participe de-a lungul anului 2020 cu sportivii din Comuna Panatieri la o serie de competiții naționale și internaționale. De asemenea, dorim să organizăm în luna decembrie a anului curent o festivitate de Crăciun cu premii pentru sportivi din Comuna Panatieri care inventează cursurilor de karate. În plus, dorim să achiziționăm pentru sala de antrenament de la Școala Gimnazială Schimburg cu o suprafață formată din plăci de tatami speciale pentru acest sport. Cheltuielile preconizate sunt următoarele. Cupa Roașului Simeria. Ați citit și cheltuielor? Citesc doar. Vă rugăm să ne alocați suma de 10.830 de lei, care va fi folosită exclusiv pentru cele mai sus, adică pentru cheltuielile care ne le-a prezentat dâns și cu transport și cazare pentru elevii din Poiana Tăierului. Ne angajăm în schimb să promovăm parteneriatul cu Primăria Poiana Tăierului în comunitățile oficiale ale evenimentelor, inclusiv în comunicatele de presă. Menționăm că Asociația Club Sportiv Basai Dai Piatra Neamț este înscrisă în registrul entităților unităților de cult de la ANAF, verificare se poate face este linkul de ANAF. Astea sunt toate și mai avem o solicitare de la Școala Gimnazială Schimburgă către Consiliul Local al Comunei Poiana Tăierului. Prin prezenta, vă facem cunosc cu necesarul de lemn de pag pentru unitățile școlare din Comuna Poiana Tăierului. Pentru anul 2020, conform HG numărul 715/2017, articolul 6 alineatul 3B, prin care UAT are obligativitatea de a asigura necesarul de lemn pentru consumul propriu al unităților de interes local, finanțate integral sau parțial de la bugetul de stat sau bugetul local, care nu își desfășoară activitatea economică. Necesarul de lemn de fac pentru anul 2020, 150 metri cub fac. Este semnată de doamna director, Mariana, și de administratul financiar,
Mătase Mihaela. Am luat la cunoștință și asta. Supune la vot solicitările pe ordinea toate și pe ordinea de zi să ne dăm. Comentare. Trebuie să le discutați, pentru că dacă au influență la buget, trebuie să vă gândiți și pe o singură întrebare, că e foarte frumos referatul. Dar înainte de a apărea situația care a apărut școala Păian Pietru Bodă exista din 2006, de ce nu s-o voiți să facă niciun fel de investiții, nici în mobilier, nici nimic? Da, nu știu dacă are rost să discutăm cu un consilier. Haideți să... E o situație majoră și trebuie rapidă. Ok, și acum, mă scuzați, dar acum ce să facem? Să începem să găsim vinovații din 2006 până acum, care nu au intervenit? Da? Nu știu asta. Asta fiecare hotărăște din propria conștiință. Și avem și reprezentați în Consiliul de Administrație, deci la școli. Bun. Dacă vreți o să discutăm mai mult când o să... Cum vezi noastră. Deci, sincer, acum am luat părinților, ca să nu stea să aștepte prostii. Da. Supunem la vot ordinea suplimentară? Deci e pe ordinea suplimentară, da? Da, și o să ajung atunci. Da. Să cine este pentru ordinea suplimentară? Împotriva? Abțineri? Bun. Acum, văd aici niște cetățeni de la Petru Vodă, în special, cred că ar trebui să-i ascultăm un pic și credem și să vedem cine v-ați hotărât, cine ia cuvântul, ca să comprimăm un pic. Nu? Ce spuneți? Cineva dintre dumneavoastră, doar Bofu, probabil că... Da, doar e același. Noi ce să mai discutăm? Noi știm despre ce-i Vodă. Probabil, vin de urgență, se rezolvă. Simplu, nu? Da. Ce-ți mai da. Nu vrei să luați cuvântul? Săptămâna asta copiii noștri au săptămâna altfel. Da. Am crezut că vrei să vă spun informații. Au săptămâna altfel ca să se poată rezolva problema care este aici. Exact. Și aceasta este prioritatea, numărul 1. Atunci trecem la ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind utilizarea excedentului bugetului local, rezultat la încheierea exercițiului bugetar al anului 2019, raport de specialitate referat de aprobare, aviz comisiei de specialitate, inițiator primar în fața ANA. Hotărâre privind utilizarea excedentului bugetului local, rezultat la încheierea exercițiului bugetar al anului 2019, Consiliul Local al Comunei Poanateniului, județul Neamț, având în vedere prevederile articolului 58, articolul 71, aliniatul 4 din legea 273/2006 privind finanțele publice locale cu modificările și completările ulterioare, prevederile legii numărul 52/2003 privind transparența decizională în administrația publică locală, prezentată de către primarul Comunei Poanateni în calitate de inițiator al proiectului hotărâre registrat numărul. Dacă ați citit, l-ați discutat pe comisii, mai are rost să fiți. Deci avizele sunt prezente. Deci dacă mai aveți suplimentare... Spuneți-l oamenii care este hotărârea, să nu stea și după aia la altă toată lumea, după am înțeles, înțeleg, sunt bani, se rezolvă când trebuie luate ca să nu stea copii și cu asta basta, repede, nu trebuie. Nici eu nu înțeleg. Deci, omul interesează copilul că nu duce la școală și mai repede. Se aprobă utilizarea excedentului bugetului local de anul 2019, rezultatul la încheierea exercițiului bugetar 2019, în sumă de 3.647.593 lei, prin raportare ca și sursa de finanțare a cheltuielilor secțiunii dezvoltare a bugetului de venituri și cheltuieli al anului 2020. Articolul 2 răspunde de duce la îndeplinirea a prevederilor prezente hotărâri primarul Comunei Poanateni, în calitate de ordonator principal de credite, și biroul financiar contabil în cadrul aparatului de specialitate al primarului. Articolul 3. Secretarul Comunei Poanateni va asigura comunicarea prezentei hotărâri. Bun, noi asta l-am discutat, este a doua oară. Dacă este vreun domn consilier care vrea să mai intervină pe aspectul ăsta, știți că noi prima dată l-am
respins, am zis că o să-l votez în cadrul bugetului, acum văd că a venit cu bugetul, deci părerea mea că e totul în regulă. Dacă dumneavoastră mai aveți alte obiecțiuni, dacă nu spune... E bun augur pentru că putem finanța într-adevăr școala cu o parte, măcar urgențele. Asta e bine că s-a amânat de astăzi și astăzi. Păi dacă este excedentul, putem duce propun. Propun supunerea la vot atunci al proiectului. Cine este pentru? Împotrivă? Abțineri? Deci în totalitate. Avem avizele, doamna secretar? Da, sunt 31 da? Și 35. Așa, ca să fie tot ok și să cântar. Bun, trecem la următoarea. Proiect de hotărâre privind aprobarea acoperirii din excedentul bugetar. Bugetul local a deficitului gestiunii de dezvoltare a ferentă anului 2019. Inițiator primar Ancuța Ana. Hotărăște, se aprobă acoperirea deficitului bugetar la sursa A, secțiunea de dezvoltare din excedentul anului 2019, respectiv cu suma de 1.663.595,11 lei, cu ducerea la deprinderea la prezente hotărâri se încredințează primarul asesorului și doamna șef birou Căvăloa Elena. Secretarul Comunii Paratelui va face publică prezenta hotărâri și o va comunica autorităților, instituțiilor și persoanelor interesate. Asta este legată cu primul punct, pentru că nu poate să fie separate. Completări? Discuții? Avize 32 și 36, da? Da. Supunem la vot. Proiecte hotărâre. Cine este pentru? Unanimitate. Proiect numărul 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea bugetului de venituri și cheltuieli, cât și a bugetului local, finanțat integral din venituri proprii al UAT cu Anatel pentru anul 2020. Inițiator primar Ancuța Ana. Hotărăște. Aprobă bugetul de venituri și cheltuieli, cât și bugetul local, finanțat integral din venituri proprii al UAT cu Anatel conform anexei. Prevederile prezentei hotărâri vor fi duse la îndeplinire de către primarul Comunei Banatelui. Secretarul Comunei Banatelui va asigura comunicarea prezentei hotărâri instituțiilor și persoanelor interesate. Și aici avem raportul al compartimentului financiar contabil. Vreți să mai citim? Întreb să unui consilier, poate mai are cineva o modificare. Modificările aferente. Da. Deci, doamna secretar, am spus că o să prindem aia, nu? 10.000 din... Luăm de la cheltuieli materiale de la venituri, punem pe aducea și fundații la cultură. În funcție de solicitarea doamnei director, că am pus-o în discuție, da, și are direct legătură cu bugetul mare al comunei, aș dori să vă propun în acest amendament să alocăm suma de 150.000 pentru izolația termică la școala Iustin Pârvu Poiana Teiului. Și dacă vă uitați în buget, avem la capitolul... La capitolul droguri, da? Avem alocată pentru asfaltări, da, la investiții, 2.478.893. E vorba de drumul de la Pârâu Facul, nu se încea discuta noi că adunăm bani să asfaltăm, da? Eu propun să luăm 150.000 de acolo, de pe investiții, și să-i dăm școlii 150.000 pentru izolația termică la școala Iustin Pârcu. Apoi mai aveți... mai are solicitare, doamna director, amenajare culți, alei, spații de recreere și locuri de joacă. După cum bine știți, Consiliul Local are proiecte în acest sens, da? Noi am terminat procedurile de licitație, urmează să implementăm proiectele.
Da, asta se rezolvă pe prin fonduri europene, da? După aia promiteți multe și nu face nimic. Deci dacă vreți, nu, o discutăm pentru că are legătură cu bugetul. Păi trebuie urgent, am trebuit să dea drumul. Deci, deja amenajare, curți avem proiectele, da? Cu finanțare europeană. Se vor face acele stații de joacă. La naveta profesorilor, finanțarea este asigurată din autofinanțare, da? Din aia 90.000 care i-am prins pe școală. La fel, cheltuielile cu examinarea medicală obligatorie, da? Este prins la autofinanțate. Și sănătatea în muncă este prinsă la autofinanțate, da? Deci mai rămâne din solicitarea doamnei director ca în, la o rectificare bugetară, la prima rectificare, să vedem ce mai primim bani ca să facem și dotările și ce mai solicită din ei. Spuneți-le la oameni pentru sobă. Dacă asta interesează oameni. Sobă. Aia este prinsă. Este prins, domnul, este prins un miliard. Este prins în buget un miliard, 100.000 de lei. Pentru școală, ca să se cumpere centrală la Petru Vodă și o să mai fie o centrală la Iustin Pântu, care tot la fel este acolo la Petru Vodă, o să fie prins bani și pentru refacerea camerei centralei și hornului, deci ca să fie regulă. Noi sperăm că săptămâna asta se rezolvă. Deci din punctul nostru de vedere, astăzi aveți banii. De mâine nu mai depinde de Consiliul Local. De mâine depinde de comportamentul financiar și de cei care se ocupă de achiziții, montare, etc. Deci noi astăzi vă punem la dispoziție. Dar ce este necesar și la Petru Vodă să se facă fațada? Că mai are un pic și fațada. Dar e prins. Cornului, refacerea camerei centrale. Deci noi luni avem garanția că copiii luni merg la școală? Asta trebuie să... Deci noi vă votăm banii. De aici încolo... Facem bugetul, îl dăm la învățământ cu notă contabilă, se dă suma la învățământ, de acolo învățământul își pornește procedura pentru achiziția centralei și toate celelalte. Nu-și putea începe achiziția școală în momentul în care nu are bani în buget. Da. Banii au fost alocați de către Consiliul Local prin această hotărâre, prin aprobarea bugetului. Și se rezolvă până sâmbătă să fie dar, dar depinde de școală. Da. Ascultați-mă un pic. Deci, nici depinde. Nu, domnul, da. Ascultați-mă un pic. Deci demersurile sunt făcute. Centrala e comandată, da. E vorbită cu firmă. Plata o facem în 30 de zile. Noi avem timp să punem banii la locul lor încât să achite la timp. Deci demersurile sunt făcute. În momentul ăsta nu mai depinde decât să urgenteze din școală și din conducerea școlii. Cine cu montarea și așa mai departe. Când o să vină, sau dacă este contractat... Trebuie să urmărească primărie. Deci ieri am avut o întâlnire cu domnul inspector școlar Obrejaș, cu doamna director. Doamna director și-a asumat că într-o săptămână rezolvă problema. Banii sunt dați. Da, trebuie și totuși din partea primăriei. Ar trebui să urmărită un pic. Exact. Deci am robat bugetul? Nu le dăm banii. Am înțeles, contabil. Și trebuie urmărit o țări pentru că se creează pe aia țări. Trebuie să implice la un loc și primăria și implicându-se ambele instituții, se rezolvă mult mai repede. Pentru că am avut oportunitate așa, am luat săptămâna asta, săptămâna altfel, dar de luni ce facem cu dânsă? Demersurile sunt făcute pentru centrală, deci în momentul când s-a comandat centrala și vorbi de treaba, deci nu mai stă decât plata și așa se face la 30 de zile, deci nu e problemă. Ar trebui să... De ce nu s-a comandat centrala dacă plata își face la 30? Nu mai intrăm în discuție. Eu zic că n-ar trebui să se pune la vor, și urmărirea, nu, nu, zic că până sâmbătă trebuie să fie gata. Vine, știi, fii, rămâi pe sâmbătă.
autorizațiile care sunt nevoie să deschidă înapoi. E problema lor. Da, da, e problema lor. Da, dar odată și pui nou, îți dă autorizația. Nu trebuie să ne amintească. Pui nou. Doamna directoare, a pus problema asta, că dacă punem centrala și nu o să ne dea vizi să dăm drumul la școală. Păi nu are cum, dacă trebuie centrală. Păi da, dar așa a spus doamna directoare. Dacă se pune centrală nouă, deci păi da, dar nu are cum să ne dea. Domnule, să alerge și ei. Dar nimeni ne-a pus să-i o școală, dacă deci e normal. Vor. E nouă. Dar corect. Domnul consilier, supune la vot prima dată bugetul cum e structurat el și după aceea supune la vot aceste două amendamente. Da, da, ele trebuie separate. Da, da. Cine este pentru proiect de hotărâre privind bugetul local 2020? Unanimitate. Împotrivă, abțineri, niciuna. Deci mai aveți ceva de astăzi spus în locul meu. Dacă nu vreau să vă mulțumesc. Dacă o decurs, așa e foarte bine. Da? Ne mulțumim. Vreau să nu mai iau oameni. Da, vreau să vadă. Problema e că nici s-a ajuns aici și cine vrea să închide școala la Petru Vodă? Că e o chestie în care... Nu vrea nimeni să știți, nu s-o pun problema niciodată. A fost un incident, păcat că totuși s-o arunca cu noroi și... Nu s-o arunca cu noroi, doamne, este chestiune foarte delicată. Au fost discuții neprincipiale la un moment dat. Dar nimeni nu-i de acord să se închide școala la Petru Vodă. Sunt copii, dacă n-ar fi copii... Gândiți-vă, cum, în ce posibilități s-ar putea copiii aia transporta? 100 și ceva de copii, cum transportăm? Dar nu s-a pus sunt copii nici în Consiliul copii. De Administrație niciodată. Deci vă putem spune categoric că din partea Consiliului Local nu s-a pus niciodată, cum s-a vehiculat, niciodată nu s-a pus problema și domnii consiliști, dacă cineva spune contrarul, vă rog să-l spun acum, dacă nu exact ca la cununie, dacă nu se tacă pe veci, deci dacă cineva din Consiliul Local, din cei prezenți, au propus lucrul ăsta. Dar nu-i de responsabilitatea Consiliului Local, domnule. Asta e organizarea și domnul școlii. Domnul Consiliul Gablut, pentru că a apărut, ați văzut, a apărut în presă, precum Consiliul Local. Aia e minciună, domnule. Aia e minciună. Minciună. Consiliul Local doresc să închidă. Aia e politică. Presa e stânga, dreapta, cum e presa. Așa e. Nu sunt să treabă cu copiii. Dar școala se organizează. Da, eu sunt, am fost reprezentant în Consiliul de Administrație a Școlii și în Consiliul de Administrație a Școlii niciodată nu s-a pus problema închiderii școlii de la Petru Vodă. Din contra, a zis, o să se facă tot posibilul să fie numărul de elevi și acolo, în așa fel încât cele două școli să explicați funcționeze. Explicați că mandatarul nostru în comisie, în administrație și doi la mână nu aveți putere de vot sau ceva. Că numai de a vorbi, de a expune ceva. Da, asta este clar. Deci, ca să știm care vrea să noi simțim. Aș vrea eu să mai întreb. Da. Au fost copiii clasa aceea de a 5-a care s-au adus la galo. Că a fost număr de copii minim, întrunit, de ce s-au adus la galo? Păi, vedeți dumneavoastră, ce? Trebați cu doamna directoare de Lealu. Știți eu, de ăsta? Așa e. Așa e. Așa e. Așa e. Învățământ, nu la noi. Deci, aseară am văzut este numărul de copii. Domnule, pe sursă. Dacă am deplinit numărul. Spăți că se reduce numărul minim de copii la 10. Numărul mediu la 17. Și Consiliul Local. Deci, doamna directoare. Discuția în Consiliul Local a fost așa. De ce să aducem 10 copii sau 12, câți erau? La școală, pe când se putea duce un profesor, unul singur, să-i înveți acolo. O zis că așa a fost primită de la doamna directoare, din partea ușor, la 10 la mai. Da. Noi nu știm situația exactă, nici... E mai ca să recordăm numărul de norme, și atunci rămân bani la navet. Vedeți că vin și cu 190 milioane la navet. Și cu securitatea transportului, școala este în pârâu. Deci astea au fost discuțiile din Consiliu. Dar oamenii sunt eroare, în fața poliției, în fața tuturor, din securitatea transportului copiilor, s-au întâlnit persoana desemnată și șofer. Exact. Asta e legea, care sunt. Asta e legea. Da. Indiferent că votează Consiliul, că exact. Persoana desemnată responsabilă.
domnilor de la sunteți mulțumiți de răspunsurile noastre care le-am primit? Suntem foarte mulțumiți de răspunsurile dumneavoastră. Dar noi vrem să vedem deci o să vedeți, dar nu putem. Săptămâna asta, deci nu este o durată care să așteptăm, care să așteptăm ca în infinit. Deci este vorba de o singură săptămână. Deci săptămâna asta trebuie să rezolvi toate treburile. Pentru că de luni copiii noștri vor merge în minus. Bine, gata. Deci tot acasă o să stea. Doamne dragă, noi am pus, am dat drumul la bani, restul, sunt care eu salarii, că așa ceva să ai. Da, așa, bravo. Dar trebuie legat cineva. Haideți să supunem la vot cele două, nu, ca să urmărească. Să dăm citire amendamentelor, după care le supunem la vot. Nu, dar sunt oameni ca să mai ținem, domnul. Pune la vot amendamentele, ce două amendamente, cine este pentru? Doamna Viorica, amendamente. Da, pentru. Împotrivă. Gabriluț. Gabriluț. Ești pentru? Da. Nu, am întrebat dacă ești împotrivă. Stați să vină doamna Viorica atunci. Chemați cu Titi, doamna Viorica, vă rog. Da, vine acum. Doamna Gheorghiu, la urmă, imediat nu există. Să mai supunem un amendament la vot? Sunt pentru. Al doilea amendament, cel cu suma alocată pentru refacerea școlii. Cine este pentru? Împotrivă? Abține? Bun. Dacă nu mai sunt alte Asta toate sunt în afara bugetului care și-l permite ei, nu? Care ne-l citim, nu? Deci nici lemnul de foc nu e inclus acolo în bugetul lor. Doamna Pantea, nu? Domnul Furtună, vrea să spuneți? Nu, am zis că doar din partizele care sunt acolo e mai complicat. Trebuie scos lemnul, ca să zic, din partizele care scoase la licitație pentru primărie, știi? Acolo dacă o fi lemn de foc, atunci trebuie scos la licitație ca prestări servicii. Prestările de servicii trebuie să le facă de o firmă, lemnul să-l încaseze primăria și atunci să-l distribui pe școli sau mai departe. Arată un pic ca adică complicare. Nici nu știu dacă se vinde cineva. Legal n-ar fi. Legal e să-l vin. Păi, și Rom Silva scoate la licitații, la prestări servicii sau celelalte ocoale. Și el face cu lemnul ce vrea după aia, din depozite. El e societate comercială, nu e societate. Nu e societate, clar. Deci nu ai. Deci primăria nu e societate comercială. Exact, cum o pot spune acum, aia se prinde. Se ia la licitații. Domnul președinte, dar voi explica doamna contabilă. Deci banii se prind și în bugetul lor. Am vrut să vă știți, ca să mai fie fiecare consilier, poate mai vine cu o idee. Da. Păi dacă dumneavoastră, domnul consilier Stan, mai aveți ceva de... sau veniți cu o idee? Nu, deci... Alți domn consilier care vor să mai intervină? De cine a fost invitată, doamnă directoare? Au fost invitate. Dați voi, eu țin, dar ce să invităm? Când am o durere, mă duc eu, mă prezint acolo, tot invitații, tot invitații. Da, dar era normal, pentru că au venit părinții și e o problemă de școală, era normal să fie și doamnă directoare. Dar noi nu să știm, era normal la ei, că era problema.